dragilor! Astăzi vin în fața dumneavoastră cu pizza. Ce poate fi mai gustos decât pizzele Stelei? Astăzi am pregătit o rețetă de aluat cu cartofi. Este un aluat foarte gustos, foarte aerat. Am să vă arăt aici, am o pizzetă ruptă deja, cam să vă arăt cât de pufos este. Neapărat urmăriți rețeta, nu veți regreta. Vom începe să pregătim acest aluat cu cartofi. Inițial am fert un cartof, foarte bine l-am fert, deci să-l aducem exact cum pregătim pentru piure. L-am strecurat. Așa. În această cremă adaug zeama apa în care a fert cartoful ăsta, deci am 200 ml, mi-am păstrat. Mai adaug 400 ml de apă. O lingură de zahăr. 6 grame de drojdie uscat sau echivalentul la 25 de grame drojdie proaspătă. Dar dacă aveți mai mult timp la dispoziție pentru aluat, adăugați și mai puțină drojdie, că el va crește oricum. Acum pregătim maiaua. Și acum adaug în jur de 5 linguri de făină. Lăsăm fermentul să se trezească. Cum observați, maiaua s-a spumat. În această mai adăugăm o lingură de oțet. Oțetul va îmbunătăți calitatea făinii și va fragezi aluatul. De-aia am adăugat oțet. Și acum începem să adăugăm făina, rând pe rând. Nu adăugăm toată din prima, deja v-am obișnuit cu aluatul dospit cum se lucrează. Îmi cer scuze dacă mă repet la fiecare aluat, dar mă repet pentru cei care vizionați pentru prima dată rețete de ale mele. La această cantitate de lichid pregătim 1 kg de făină, dar de obicei folosesc în jur de 850. 800-850, dar întotdeauna îmi cern 1 kg de făină să l-am pregătit. De fiecare dată făina lucrează diferit, niciodată nu le este la fel. Mă ajut cu o lingură de lemn, dar puteți să lucrați și cu robotul fără nicio problemă. Dar eu vă arăt metoda cea mai simplă, că alealte cu ajutorul aparatelor poate oricine. Dar arăt pentru toți. Când aducem aluatul în punctul ăsta, când deja aproape îl simțim la mână că s-a legat, se vede și la robot când el începe să se lege. În acest moment adăugăm 50 ml de ulei. Și acum aluatul, el se leagă frumos. Și aici deja dumneavoastră vă reglați cum vă place să lucrați cu aluatul. De exemplu, Cătălin iubește aluatul să fie un pic mai tare. Mie îmi place aluatul să fie mai moale. Acum fiecare își alege cum îi place să lucreze cu aluatul. Dar eu vă zic din experiența mea, aluatul când este un pic mai moale, cuptura iese mai pufoasă. Aluatul când îl avem mai tare se potrivește pentru colaci. Ca să avem o împletitură frumoasă, să stea cu minte, sau când facem o împletitură ceva, e bine să avem aluatul un pic mai tare. Dar când coacem genul acesta de cupturi, pizza, pâine, cornuri, e bine aluatul să fie mai moale, ca să-l avem mai pufos, mai aerat. Acum îl lăsăm să dospească.
Aluat deja este gata. Cum vedeți, nu stau să-l bat foarte mult timp. Nu necesită. Voi face o pizza de tip napoletan. Deci o pizza pufoasă. Mie așa îmi place. Mai fac și pizza romană. Cătălin de obicei el face pizza romană. Dar mie îmi place pizza de tip napoletan. Vedeți ce aluat frumos mi-a crescut aici. Și acum vom monta pizzele. Mi-am dat mâinile cu un pic de ulei. Cum v-am zis, mie îmi place să lucrez cu aluatul un pic mai moale, dar dumneavoastră alegeți. Vă place un pic mai tare, mai adăugați făină. Asta îl împart în 3. Una o las o parte mai mică. Voi face o pizza rotundă și 2 voi face pizzete. Făcălețul cu un pic de ulei. Și acum venim cu sosul. Eu între timp mi-am pregătit niște legume, le-am sotat, un mix de legume, am dovlecel, vânătă, ciuperci și ardei. Dumneavoastră alegeți cu ce să faceți pizza. Acum venim cu mozzarella. Mozzarella întotdeauna noi luăm din aia care este în zer direct. Aia este cea mai bună, calitativ vorbesc și la gust. Pizza am învățat să fac de la mastora meu, de la Cătălin, care are o experiență în spate, aoleu. Cred că le și visează noaptea. Cu câte tipuri de aluaturi a lucrat și câte tipuri de cuptoare și pizze și de toate felurile. Venim cu legumele. Și acum ca să o tai, am pregătit să-mi iau pe aici mi-am pregătit o oață cu care tăiem aluatul ca să fie mult mai ușor, adică să avem o tăitură mai frumoasă. Alte pizzete le fac cu ton, la fel le rulăm și pe astea, cât se cocalea în cuptor, mai montăm o parte. Sunt foarte bune aceste pizzete pentru party. Eu le făceam la copii când copiii mei erau mici, dar
Acum mi-am adus aminte că le făceam atunci și am zis să le mai fac o serie și acum să vă arăt și dumneavoastră. Ale le-am tăiat cu ața, asta le tăiem cu rola. Ideea este când le punem în tavă, le întoarcem. Se pun așa. Nu le punem în poziția asta. Le punem așa. Am făcut și eu pizza margherita. Tocmai am scos-o. Pun un pic de ulei de măsline. Așa. E încă fierbinte și n-am să o tai să vă arăt cum este, dar vă arăt pițetele. Cât de pufoase sunt. Haideți să... Asta mi s-au răcit un pic și pot să vă arăt. Aluatul este foarte, foarte pufos, foarte aerat, foarte gustos la gust. Eu vă recomand cu drag să pregătiți genul acesta de pizze când aveți o petrecere. La copii le plac, le iubesc genul acesta de pizze. Nu se murdăresc, sunt ușor de servit, ceea ce vă recomand cu drag. Aici se vede aluatul, este aluatul napoletan, pufos, aerat și gustos, ceea ce vă recomand cu mult, mult drag să-l preparați. Dacă v-a plăcut rețeta mea, neapărat să dați un like și să distribuiți și la prieteni această rețetă.